Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Growtopia. Păi, aș avea un anunț de făcut. Da, am fost hackuit. Mă țineți minte când acel player original de pe contul care sunt acum, el mi-a dat acele lumi și acele iteme, dacă pot să le spun așa, mi-a dat fiindcă se lăsase de joc. Și după ce am încheiat video-ul, el m-a întrebat dacă vreau contul. Am zis că da. Și el mi-a dat contul și, cum să zic eu, am fost hackuit. Mi-am amintit că am contul ăsta, deci da, am fost efectiv hackuit. Deci uitați un pic. Asta era o formă de modul Brian. Da. Ce să vă zic eu? O să trebuiască să o iau de la capăt. Deci am fost de uitați un pic, Orinoco. Tocmai am făcut-o și eu cum trebuie. Uitați, Orinoco. A ajuns acest tip. Dugong 12. Deci l-am rugat să mi le dea înapoi, dar n-a vrut. Deci efectiv nu a vrut să mi le dea înapoi. Deci să vă explic toată situația. Deci, să vă explic. Deci, eram pe o lume cu un prieten de-al meu. Și el ne-a zis să vin pe lume. Pe lume, ne-a zis numele lumii. M-am dus și scrie acolo type on Google Chrome www.gtitem.tc. Acolo ci că primesc iteme gratis, da. Acolo arată Devil Wings, astea. Și eu am ales Phoenix Wings. Și acolo îmi cerea numele și parola. Eu n-am crezut. O să vă zic și eu ceva. Și pune acolo și că în 20 de minute nu știu ce. Că în 20 de minute primesc aripile, bun. Intru eu peste vreo 20 de minute, 25 așa. Și văd că mi-au dispărut hainele. Deci nu mi-au dispărut hainele, mi-au dispărut aripile. Mi-au dispărut lumile. Deci asta o avea Orinoco. Și dacă nu mă credeți, uitați. 3132. Știți că asta era lumea mea. Uitați. Dugong 12. Și când vă gândiți că era o lume super, acum totul s-a dus. Vreau să mă las de joc, dar jocul nu are nicio vină. De fapt mi-am dat seama că a fost vina mea, că am scris acolo. Nu știu că acel cont e al lui, dar nu. Și cam atâta. Uitați. Doamne, de ce? Dugong asta, pur și simplu. România, am pierdut și lumea. România, am pierdut-o și pe asta. Am pierdut-o, vai. Trebuiască să o iau de la început. Ea, România, există? Nu. România, nu, România, GT. Asta cu Costel. Really, Costel? Really? Da. Vă apropiați de un mister. Apropiați. Ce? Apropiați, bă. Ce dracu. Nu știi să scrii. FP. România GT. SG.
gtitem.tk. Deci, scuzați că n-am mai zis nimic, dar da, am fost scamat. Cam atât am avut de zis. Nu știu. Oare să mai continui cu jocul ăsta? Da, muncă grea a fost, credeți-mă, a fost o muncă foarte grea. Deci credeți-mă, o muncă grea. Deci da, o să închei acest video aici. Sper că v-a plăcut. Dați like și ne vedem data viitoare. Și sper să mă susțineți în continuare. Vă rog frumos, dacă sunteți fanii mei adevărat, susțineți-mă în continuare, vă rog. Pa, pa, la revedere. Pa.